Salutări tuturor, bine v-am găsit la GSP Live. România joacă în această seară în Austria la Klagenfurt în al doilea meci din Liga Națiunilor după 1-1 în prima partidă cu Irlanda de Nord acasă. Un meci în care puteam să câștigăm, însă am fost egalați pe final de partidă, deși aveam un om în plus. România încearcă în această seară să repare ce a stricat în această primă partidă. Meciul 2 pentru selecționerul Mirel Rădoi. Un meci însă împotriva cele mai importante, cele mai bune echipe din această grupă de Nations League. O echipă a Austriei foarte solidă, o echipă care a câștigat în Norvegia în primul meci cu 2-1, chiar dacă în această seară va fi privată de vedetele sale Alaba sau Arnaut și Arnautovic. Austria e un adversar puternic, un ritm de joc foarte bun, așa cum remarca Mirel Rădoi, o chestiune pe care vrea să o contracareze în această seară Mirel Rădoi. Cum va juca România în această seară? Vom încerca să aflăm în această dimineață, discutăm în această dimineață și analizăm opțiunile pe care le are Rădoi la dispoziție pentru partida din această seară. Vom discuta în prima parte a emisiunii cu Narcis Răducan, de trei ori campion al României cu Steaua la jumătatea anilor 90. Intrăm cu el în direct prin Skype. În a doua parte a emisiunii ni se va alătura Emil Săndoi, un alt fost internațional român. Îl salut pe Narcis Răducan. Bună dimineața, Narcis! Neața, Costin! Ce faci? Cum ești? Bine, mulțumesc! S-au dus și, S-au dus și florile din gard. Erau cândva, erau niște flori acum câteva luni. Da. Așa e toamna. Vine Dar toamna. Are frumusețe. Vine toamna. Ce faci? Ce faci? Cum vezi meciul? Aștept, așa. Aștept și eu meciul echipei naționale. Sigur că am văzut și meciul cu Irlanda de Nord. Multe lucruri bune. A fost, desigur, și o dezamăgire la sfârșit, dar sperăm să învățăm din treaba asta. Și așa cum ai spus, urmează un meci mult mai greu, în alți parametri tehnici, tehnico-tactici. Bun, ce adică, ai... Da. Te rog. Nu, spune tu, zim. Adică, așa cum am văzut declarațiile celor care sunt implicați și sigur că analizează foarte bine adversarul, sunt convins că avem de-a face cu o echipă care joacă un fotbal foarte modern, sufocant, agresiv, cu pase rapide, mișcare foarte multă. În condițiile astea, cred că primul 11 trebuie configurat un pic diferit. Pentru că, așa cum e normal, îți face echipa în funcție și de adversar. Cum crezi că ar putea să joace Rădoi? Sau cum e indicat, teoretic, să joci împotriva unei echipe care vine nu să se apere cum a fost Irlanda de Nord? Mă rog, vine, noi mergem peste ei, dar... O echipă care joacă, caută fotbalul, joacă rapid, are o condiție fizică foarte bună, echipa Austriei. Cum teoretic da, se poate contracara trebuie, asta? Trebuie, primul lucru, să fie mai echilibrat. Dacă în meciul precedent știam că avem de-a face cu o echipă care nu are mari valențe ofensive, doar din faze fixe ne pot surprinde, ceea ce s-a și întâmplat, în condițiile alea, eu cred că a fost... Bine asumat riscul de a juca fără jucător, cum să zic eu, cu ultra-defensiv, să zicem, de la mijloc în sus. Dar de data asta avem de-a face cu o echipă care la mijloc are jucători box-to-box, o echipă care pasează rapid, așa cum am spus, o echipă care are în componență jucători ce joacă în Bundesliga, în primele 5 campionate din lume. E mai mult de muncit și eu sper ca Mirel să fie în prima fază inspirat în ceea ce privește primul 11 și tactica aleasă, apoi sigur și băieții să răspundă și să îl asculte, că cam acesta este, cum să zic eu, procesul ăsta de a pregăti un meci. E important, desigur, ceea ce le zice și antrenorul, dar și băieții trebuie să aibă capacitatea să pună în practică ceea ce le semnalează el. Vreau să te întreb dacă ți s-a părut inspirat Rădoi, că n-am apucat să discutăm despre meciul cu Irlanda de Nord de vineri. Cum ți s-a părut România acum câteva zile? În primul rând mi s-a părut foarte curajos. Sigur că la prima vedere a fost surprinzător acest curaj, dar așa cum explicam mai devreme, în condițiile în care vezi foarte bine adversarul și vezi ce îți poate oferi, sigur te uiți și în curtea ta să vezi profilul jucătorilor tăi, eu cred că a fost o măsură inspirată aceea de a adunat la mijlocul terenului și în atac jucători toți cu o tehnică bună de joc, mobili, care pot să desfacă o apărare supraaglomerată. Până în punctul acesta, eu cred că totul a fost perfect. Spre finalul partidei, cred că
s-au adunat mai multe, cum să zic eu, inexactități. Pe de-o parte, băieții poate n-au, cum să zic eu, n-au anticipat sau n-a fost unul dintre ei cu experiență mai mare, deși totuși era și Chiricheș acolo și Tătărșoanu, care să cumva să-i mobilizeze, pentru că astfel de momente sunt înșelătoare și sunt frecvente în fotbal. De altfel, mă uitam la meci cu unul dintre copiii mei și am zis, dacă nu marcăm, sigur ne vor marca ei. Așa, efectiv, din experiență. Uh-huh. Și eu cred că senzația asta au avut-o foarte mulți. Pentru că așa se întâmplă în fotbal. Când nu marchezi, dai curaj adversarului și poți primi un gol la prima fază. S-a discutat aici mult că Rădoi n-a fost inspirat totuși la schimbări. Asta a fost discuția. Deși schimbarea lui Nedelcearu e forțată, pentru că Hanca are probleme în urma unei lovituri primite în prima repriză și este nevoit să-l bage pe Nedelcearu și chiar la faza respectivă, în ciuda faptului că în fotbal se spune că nu faci nicio schimbare când ai de apărat o fază fixă, am luat gol. Pentru că Nedelcearu probabil și derutat prin careu nu și-a dat seama unde trebuie să stea exact, deși chestiile astea cred că sunt foarte clare pentru un jucător sau ar trebui să fie și am luat gol. Așa este, să știi că se întâmplă frecvent acest scurt circuit. În momentul când intră un jucător nou, trebuie să-l pui foarte rapid la punct cu adversarul celui scos. Da. Bineînțeles că există un antrenor secund, poate chiar antrenorul principal, care foarte rapid îi explică. Afară vede mai, stau cu tablete sau cu foile și exact. Arată. Aici stai, aici stai, aici stai. Exact, așa se întâmplă peste tot, nimeni n-a inventat nimic din punctul ăsta de vedere. Sigur, da. Fiecare cu bugetul lui și tehnologia lui. Eu cred că i s-a spus, dar nu de fiecare dată ai și răspunsul din partea jucătorului. Pentru că este un moment de uluială și dacă nu ești atent, poți avea parte și de astfel de situații. Da, acolo a fost într-adevăr un moment nefericit. Nu știu ce să zic, dacă și Mirel spune că a fost neinspirat, atunci el știe mai bine, pentru că văd că este un tip care își recunoaște greșelile atunci când le face. Îmi place foarte mult modul lui de a comunica. Trebuie să recunosc că nu aveam mare încredere la început, când a început campania de tineret, în sensul în care, văzând că nu are, eu știu, toate diploma și tot ce are nevoie un antrenor pentru a fi la zi, am fost reticent. Dar efectiv, din punct de vedere profesional, m-a surprins plăcut și acum este unul dintre preferații mei. Îmi place, așa cum am zis, modul cum comunică, pentru că un antrenor sau valoarea lui, anvergura lui, nu o dă doar ceea ce face în teren. Hai să ne uităm un pic la cei mai importanți antrenori din lume și vedem că, în egală măsură, apreciem și modul cum comunică. Mă refer la Guardiola, la Klopp, da. Chiar la Mourinho, chiar dacă el are o tentă așa negativă. E foarte importantă latura asta și mă bucur foarte mult că o are. În condițiile în care el, imediat după meci, nu scoate un cuvânt de antrenor, nu scoate un cuvânt de teren de joc și recunoaște acolo unde nu a funcționat cum trebuie, a detenționat imediat și poți trece la nivelul următor. Nu rămâne în conflicte inutile. Este o mare calitate asta. Vreau să te întreb însă, pentru că probabil în seara asta vom vedea un alt sistem de joc. În primul meci, Rădoi a spus, domnule, jucăm fără extreme, pentru că am nevoie, în condițiile în care adversarul joacă așa cum joacă, cu trei fundași centrale, am nevoie de jucători tehnici. Schimbăm probabil sistemul în seara asta. Probabil că va fi o nouă misiune de a le explica jucătorilor ce trebuie să joace. Până la urmă, cum e bine în fotbal? Să ai totuși un sistem pe care să-l implementezi și pe care să-l folosești sau să schimbi sistemele în funcție de adversari de la meci la meci? Bineînțeles că poți schimba sistemul în funcție de adversar. Până la urmă, sistemul nu contează atât de mult. Așa. Pentru că e important foarte mult mobilitatea echipei și, eu știu, modul cum tratează ei fiecare fază. Sunt relative. Bineînțeles că o echipă joacă într-un sistem mai mult decât în alt sistem, dar la acest nivel de echipă națională, jucătorii au un arsenal propriu, toate sistemele, au jucat toate sistemele și așa e normal. Așa că, dacă vedeți, foarte mulți dintre antrenorii sau chiar analiștii nu dau o greutate atât de mare sistemului cum o fac restul celor care comentează fotbalul. Okay. Aș mai vrea să spun legat de meciul precedent ceva, pentru că e un aspect important, legat de conflicte. Sigur că am văzut și eu schimbul de replici dintre Marica și ceilalți băieți de la Lot.
Ca de fiecare dată în astfel de situații, adevărul este la mijloc, dar Marica în principiu n-a greșit. Poate putea să o spun într-un mod mai moale, dar n-a greșit din punct de vedere tactic, pentru că, într-adevăr, s-a pasat lent. Deși jucători foarte tehnici, nu s-a mărit un pic viteza și asta cred că e reglabil, adică ori de pe margine, ori ei din teren trebuie să o facă. Pentru că în rest am avut mingea, dar trebuie să fie într-o viteză mai mare pentru a surprinde adversarul. De aceea m-aș bucura să depășească ambele părți acest conflict, că este cumva superficial, pentru că și Marica vrea binele echipei naționale, dar în condițiile în care, eu știu, ești în poziția de analist sau de a comenta fotbalul, trebuie să atingi și puncte sensibile. Iar treaba asta trebuie să fie percepută corect și de către jucători. Bine, generația ta n-a prea avut parte de foști jucători care să fi fost analiști în momentul respectiv, nu? Din câte mi-aduc aminte, în anii 90 nu prea erau foști jucători care să fie deja obișnuiți cu postura asta să apară la televizor. Dar m-a supus acestui fenomen ulterior când am fost conducător și înțeleg foarte bine, mai ales că acum sunt și în partea asta pentru că lucrez de câțiva ani la televiziune și am înțeles întreg tabloul acestui lucru. Sigur că un jurnalist tot timpul va încerca să scoată în evidență și lucruri mai puțin, cum să zic eu, mai sensibile. Așa. Pentru că asta este meseria, dar tu trebuie să fii suficient de puternic și antrenat mental încât să răspunzi ceea ce consideri tu că poți să răspunde. Eu cred că e o chestie care o poți învăța și ar fi bine să o facă toți fotbaliștii. Pentru că e adevărat, imediat după meci ești nervos, ești iritat și nu este ușor să te abții. Dar același lucru se întâmplă și în teren când te înjură cineva din tribună. La fel trebuie să le ignori și să scoți ce e bun din astfel de momente. E o întreagă discuție și s-a făcut o întreagă discuție în ultimele zile legată de Ioannis Hagi și de forma prin care trece el. Cum vezi momentul de diseară pentru Ioannis Hagi? Trebuie titularizat, trebuie ținut și folosit pe final de meci. Cum ți se pare discuția asta? Asta numai rădui poate să spună dacă trebuie sau nu titularizat, pentru că este, cel puțin eu am cultura asta de a da încredere antrenorului atunci când alcătuiește echipa. Știu ce înseamnă un proces de pregătire a jocului. Și e un pic amatorism în partea mea să spun dacă un jucător merită sau nu. Eu pot sigur confirma că Ioannis este un jucător foarte bun, un jucător în creștere, un jucător care n-a făcut o partidă la meciul precedent cu Irlanda de Nord și a fost corect schimbat, dar un jucător pe care ne putem baza oricând la echipa națională și este unul dintre cei mai buni din noul val. Mă uitam un pic peste comentarii, scrie cineva că pierdem cu 3-0 în seara asta. Facem pariu că pierdem cu 3-0, Nelu Canalița scrie chestia asta. Silviu Bulgaru zice, Rădoi e tânăr, plin de șmecherie, încă nu a confirmat nicăieri, poate prinde și el la noroc ceva. Mă rog, sunt comentarii răutăcioase ale oamenilor, pentru că sunt două puncte pierdute cu un om în plus, probabil de asta. Vezi ce înseamnă o fază într-un meci, cum a schimbat tot, pentru că probabil dacă am fi câștigat chiar și cu 1-0 cu un om în plus, era debutul lui Rădoi cu victorie, era optimism în momentul ăsta. Eu știu, dar ăsta este, cum să zic eu, ăsta este comportamentul suporterilor de regulă. Nici nu te poți supăra, pentru că ei sunt ușor de, cum să zic eu, ușor de entuziasmat și la fel de ușor trec în extrema la alta, mai ales profilul suporterilor români. Se trece ușor de la extrema la alta, nu trebuie să-l deranjezi acest lucru. De altfel am văzut că reușește să treacă peste astfel de critici. Poziția de selecționer este una foarte importantă și presupune a gestiona la cel mai înalt nivel presiunea asta din fotbal. Așa că n-ai cum să-i mulțumești pe toți. Singurul mod în care poți să-i mulțumești pe foarte mulți dintre ei este să faci rezultate. Eu am încredere în el și sunt alături chiar dacă s-a greșit. Până la urmă este un antrenor în formare, așa cum și un jucător în formare mai face greșeli. Cred că și el este supus greșelilor. Important să nu le repete și să învețe din astfel de lucruri. În timp ce tu vorbești, sunt imagini cu protestul acela, nu neapărat spontan, al fanilor echipei naționale, să-i numim așa, la cantonamentul naționalei, un protest față de intenția Federației de a-l convoca pe Camora proaspăt naturalizat,
pentru următoarele acțiuni ale echipei naționale. Cum vezi această discuție? Avem un jucător naturalizat, trecut de 30 de ani, un jucător însă cu experiență, cu titluri la CFR. Îl aducem sau nu îl aducem? E foarte dificil să fim la același numitor comun în subiectul ăsta. Părerea mea este următoarea, că va fi o chestie de timp ca un jucător străin să joace în echipa națională. Dacă mă întreb personal, am aceeași opinie precum a colegului tău, Remus Răuleanu, care consideră că... Ziaristul, da, și colegul meu, care mi-a dat un interviu foarte interesant pe blogul personal. Și la întrebarea asta, pentru că și pentru mine este un subiect, este un subiect important și interesant, îmi spunea că este în regulă să vezi un armare de asta așa fără limite la nivelul echipelor de club, dar la nivelul echipei naționale nu văd rostul. Și aceeași opinie am și eu. Adică atât timp cât pentru jucătorul ăla nu înseamnă nimic când aude imnul, când îmbracă tricoul respectiv, mi se pare că e o, cum să zic eu, e o achiziție așa superficială, de a ridica superficial rezultatele unei țări. A, dacă are ceva origini din România, atunci o înțeleg, dar altfel nu. Dar nu înseamnă că am dreptate, pentru că înțeleg globalizarea și cu asta am început. Sunt convins că e o chestie de timp ca un jucător să joace. Sigur că el este un băiat foarte bun, a făcut performanță în România și ar merita să joace, dar eu spun ca și fenomen așa, la nivel mondial. Mie nu mi se pare o idee bună, efectiv. Asta e opinia mea. Poate sunt un pic conservator și s-a schimbat lumea și nu sunt atent, dar asta e opinia mea. Adică eu aș miza doar pe fotbaliștii care au o legătură cu țara respectivă. Pentru că atunci e simplu, facem ca la tenis de masă și ca la celelalte țări. Normal că îți ridici valoarea, dar parcă nu mai e identitatea țării respective. Cam așa o văd eu. Da, dar pentru în condiție... că fotbalistic, da, dar dacă tu, fundașul tău stânga este un jucător despre care încă lumea nu e convinsă că e un jucător potrivit pentru postul ăsta la echipa națională. Mă refer aici la Bancu. Ce faci? Când nu ai un fundaș stânga, îl cauți, nu există. Păi, de punct de vedere fotbalistic, eu sunt de acord cu tine. Camora poate fi oricând în componența echipei naționale. Eu vorbeam ca și, înțelege, ideea ca și fenomenul acesta al naturalizării. Dacă nu ai, e ghinionul tău, pentru că cei care construiesc echipa națională trebuie să gândească, să pregătească orice poziție pentru următorii ani și în prezent și pentru următorii ani. Adică fotbalul nostru trebuie să genereze fotbaliști și pe poziția aia. Da, uite că și fundaș dreapta, și postul de fundaș dreapta a fost o improvizație în meciul ăsta. Ok, Hanca a jucat bine, da. El nu e fundaș dreapta. Da, sunt două poziții vulnerabile în fotbalul nostru și nu sunt ușor de rezolvat, pentru că la nivelul unui club, așa cum am spus, e simplu. E un jucător din străinătate și ai rezolvat problema. La nivelul echipei naționale e mai dificil, pentru că un jucător de echipă națională se crește cumva așa, adică are nevoie de o perioadă pentru a fi pregătit de a juca la acest nivel și de aia nu poți după o zi pe alta să rezolvi o problemă. Narcis, îți mulțumesc mult de tot pentru această intervenție, îți mulțumesc pentru timpul acordat în dimineața asta. Mergem și o să discutăm în scurt timp cu Emil Săndoi, fostul selecționer al reprezentativei Under-21, fost capitan al Craiovei, campion cu Craiova în 1991 și un om care a fost foarte aproape de a merge la Mondialul din 1994, însă o accidentare groaznică într-o finală de cupă cu un an înainte l-a scos din circuit pentru multă vreme, iar Săndoi, care devenise un om de bază al echipei naționale, un fundaș de bază al echipei naționale, nu a prins acea campanie fabuloasă din America din vara lui 1994. Emil Săndoi va fi în direct prin Skype cu noi în câteva secunde. Însă haideți să vedem împreună ce a declarat selecționerul Mirel Rădoi înainte de partida din această seară. Da, ne-am gândit să nu fie distanța prea mare după zborul de ieri, să nu se acumuleze în continuare oboseală pe care să o resimțim la ora partidei. În plus de asta, a trebuit să avem câteva idei pe care să le expunem după discuțiile cu jucătorii și pe teren. A fost un antrenament fără intensitate pentru această zi, urmând a avea în această seară antrenamentul oficial. Cum este
Sincer, a fost mai greu după partidă imediat. Au resimțit cu toții că a fost o nedreptate. Sper că cu toții să fi tras o lecție după acel meci și sper că mâine seară să recuperăm punctele aici. Aș continua vis-a-vis de asta să felicit echipa națională a Austriei, nu doar pentru ultima partidă, pentru rezultat, ci pentru intensitatea cu care a putut să țină în șah Norvegia 82 de minute. De ce? Pentru că în minutul 82 Norvegia a avut o fază fixă în care putea să egaleze. Am văzut foarte multe partide zilele acestea și vă spun sincer că nicio echipă nu a putut să țină ritmul pe care l-a ținut Austria contra Norvegiei. Și aici m-aș referi Suedia cu Franța, Germania, Spania, Bulgaria, Irlanda, Turcia, Ungaria. Sunt toate partide pe care le-am văzut și niciuna dintre aceste echipe nu a putut să țină ritmul Austriei. Da, l-am auzit pe Rădoi, mergem și discutăm cu Emil Săndoi. Bună dimineața, domnule Săndoi. Bună dimineața. Ce faceți? Pregătit pentru meciul din seara asta? Pregătit, așteptăm cu nerăbdare. Ne-am așteptat și pe celelalte, și pe cel de la tineret, și pe cel de la prima reprezentativă. Da. Ce credeți că veți vedea în seara asta? Ce intuiți că vom vedea, de fapt, cu toții în seara asta? În primul rând, eu aș vrea să spun că pe mine nu m-a nemulțumit jocul din partida cu Irlanda de Nord. Știi că din punct de vedere al strategiei pe care a ales-o Mirel, eu nu cred că a fost o strategie rea, având în vedere adversarul pe care îl întâlnea. Și să spun ceva, cred că numai un concurs de împrejurări a făcut ca rezultatul final să ne nemulțumească pe toți până la urmă, pentru că e clar că am fi meritat victoria. Dar pur și simplu ca joc de ansamblu, ca număr de ocazii create, ca manieră în care am dominat partida da capo al fine, spun, din punct de vedere al antrenorului Mirel, nu cred că ar trebui să fie supărat. E adevărat, a fost o pură întâmplare la acea fază fixă pe care cred că jucătorii au judecat-o greșit din punctul ăsta de vedere. Dar în rest, cam decât astea au fost minusurile. Pentru că în rest ne-am creat nenumărate ocazii. Am dominat jocul, am dus mingea, am căutat culoare de pătrundere. Am prins și un portar într-o zi deosebit de fastă. Pentru că trebuie să recunoaștem, a scos niște mingi incredibile la un moment dat. Chiar văd aici, probabil, e ocazia pe care a avut-o Pușcaș cu capul, da. Reluarea lui Ali Bek, iar la fel. Deci au fost câteva ocazii incredibile. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu cred că trebuie să fim supărați după partida cu Irlanda de Nord. Și iar la fel, strategia pe care Mirel a ales-o pentru acea partidă a fost chiar una interesantă și poate puțin ne așteptam să intre într-un sistem în care nu prea s-a jucat sau nu prea s-a mai jucat de mult timp la echipa națională, un sistem prin care cred că a surprins și adversarul și numai întâmplarea a făcut ca scorul să nu ia proporția. Da. Marica vorbea despre ritmul de joc al nostru, despre ritmul paselor noastre, care ar fi putut fi unul mai alert. Adică, în acest concurs de împrejurări, voiam să vă întreb, dincolo de poziționarea greșită a omului care ar fi trebuit să fie în poziția respectivă să blocheze lovitura de cap a nord-irlandezului, mai e ceva cu care noi am ajutat acest concurs de împrejurări să primim golul din finalul partidei? Narcis Răducan spunea mai devreme, i-am spus fiului meu pe final că dacă nu mai dăm un gol, sigur ne egalează. Că se simțea că așa e fotbalul, așa se întâmplă. Când nu omori un meci, nu faci 2-0, se întoarce împotriva ta. Așa e, Costin, dar vrei să spun ceva? Cred că e singura fază de poartă pe care au avut-o în 90 de minute. Și e adevărat, o greșeală impardonabilă la nivelul ăsta. Pentru că era clar că așa vor trata acea fază fixă, nu? Da. Era clar că Lafferty, de exemplu, este un jucător care și în campaniile trecute a reușit să înscrie de multe ori pentru echipa națională și un jucător destul de periculos. Deci cred că trebuiau niște măsuri speciale acolo. Dar ți-am zis, acest concurs de împrejurări care și Nedelcearu intră exact înainte de faza respectivă, automat de zona aia trebuiau să răspundă vreo doi jucători până la urmă.
Vezi o minge recentrată, niciunul dintre ei n-a urmărit, l-au pierdut pe traseu. E adevărat, ți-am spus, o greșeală la această fază fixă, impardonabilă. În rest să-ți mai spun ceva, pentru că s-a și comentat în timpul meciului referitor la starea gazonului. Iar la fel și pe mine m-a dezamăgit, să știi. Adică mă așteptam, dom'le, dacă nu se joacă sau se joacă foarte rar pe Arena Națională, nu știu ce s-a întâmplat. Că s-au făcut și comentariile respective, că nu s-a tras acoperișul, că s-a tras prea târziu. Dom'le, chiar a fost puțin jenant așa la un moment dat, pentru că s-a văzut la jucători în câteva situații, chiar au riscat să alunece și chiar au riscat unele accidentări. Da. Deci și aici, datorită circulației mingii, care putea să fie mult mai rapidă și care sigur ne avantaja, pentru că aveam și 1-0 la un moment dat, aveam și om în plus, și e clar că într-un joc cu Irlanda de Nord îți propui să subordonezi adversarul din punct de vedere al posesiei. Da. Da. Deci din punctul ăsta de vedere, îți spun, a fost așa o conjunctură nefavorabilă. Dar cred că până la urmă trebuie să dea uitării acest joc. Până la urmă au fost și multe plusuri în această partidă, mai puțin rezultatul final. Da? Au fost multe plusuri, cred că și Mirel fiind la primul joc oficial pe care îl dispută, așa, a intrat în contact cu jucătorii, e una să-i simți în antrenament și una să-i vezi în meciuri live sau, da, sau la televizor. Deci din punctul ăsta sunt niște avantaje. Iar la fel, cred că această întrerupere până la urmă, personal vorbind, cred că a fost și în favoarea lui Mirel, pentru că altfel gândește de partidele cu Islanda s-ar fi disputat prin martie sau când trebuiau să se dispute, nu? Da. Deci imediat după investirea lui, atunci chiar cred că i-ar fi fost foarte, foarte greu. Îți dai seama, într-o lună de zile sau o lună jumate după ce ai preluat echipa națională, fiind la tineret înainte, având o strategie, urmărind anumiți jucători, să treci imediat în altă barcă și să încep să urmărești în mare alt grup de jucători cu realizările, cu problemele pe care le au la echipele de club. Dar din punctul ăsta de vedere, eu cred că pentru el personal și poate pentru noi, pentru acest baraj pe care îl vom disputa cu Irlanda, poate această întrerupere a fost benefică. Cu toate că toți spunem, dom'le, că au ieșit jucătorii din ritm. Da, au ieșit, dar toți jucătorii au ieșit din ritm, nu numai jucătorii noștri. Vreau să vă întreb cum vedeți meciul din seara asta, pentru că probabil Rădoi va schimba din nou, asta vorbeam cu Narcis Răducan mai devreme, despre sistemul de joc și sistemele de joc la o echipă națională. El spunea, domnule, nu e atât de important în ce sistem de joc joci un meci. Dar nu acest sistem de joc totuși dă o omogenitate a echipei, faptul că jucătorii joacă anumite lucruri mai mereu, se creează niște automatisme. Cum vedeți povestea asta? Sau considerați că meciul din seara asta și ce mai avem până la meciul cu Islanda sunt niște meciuri în care poți experimenta un pic, chiar dacă e o presiune a rezultatelor, chiar și în Liga Națiunilor, pentru că trebuie să câștigăm, să intrăm în grupa a doua, în urna a doua pentru calificările la campionatul mondial. E un pic de loc de experimente în meciurile astea? E clar că și Mirel încearcă mai multe variante, pentru că eu îți spun, poate nu întâmplător a fost nici acest 4-4-2 din jocul cu Irlanda, pentru că te gândești, jucând o singură partidă, poate la, Doamne ferește, nu ne dorim niciunul dintre noi, la un moment dat nu-ți iese rezultatul și trebuie să forțezi cu doi atacanți. Da. Deci jocul te poate aduce în fel de fel de situații, de ipostaze la care trebuie să știi să răspunzi. Iar la fel, la echipa națională, având destul de puțin timp la dispoziție, eu cred că poate în alegerea acestui sistem, poate Mirel s-a gândit și la jocul cu Islanda și poate chiar mai departe, Ungaria sau Bulgaria, și a luat în calcul și o situație care se poate întâmpla. Eu știu, se poate să fie o fază fixă. Uite cum a fost asta cu Irlanda de Nord, Doamne ferește, și să ne dea Islanda acolo. Asta nu înseamnă că nu trebuie să forțăm și nu trebuie să revenim sau poate să trecem la un sistem cu,
cu doi atacanți împinși. Uh-huh. Deci cred că din punctul ăsta de vedere, iar la fel, aceste două jocuri pe care Mirel le are, cred că sunt benefice pentru ceea ce urmează. Pentru că până la urmă, eu consider că jocul cu Irlanda este cel mai important. Așa vezi, această Liga a Națiunilor are importanța ei. Pentru că ne-a adus și pe noi în situația de a spera în continuare la prezența la un turneu final. Corect. Deci are importanța ei. Dar vezi că până la urmă și mulți antrenori și la alte echipe cu pretenții experimentează cu jucători tineri pe care vor să-i rodeze. Poate nu fiecare echipă folosește primul 11 de fiecare dată. Da. Deci din punctul ăsta de vedere, de asta vreau să spun, cred că și Mirel a încercat o variantă. Probabil că astă seară, probabil că nu va mai miza pe varianta de la meciul cu Irlanda de Nord, pentru că de bine de rău a antrenat-o și a și probat-o într-un joc oficial. Probabil, având în vedere și calitatea adversarului pe care îl întâlnim, probabil că va schimba puțin din punct de vedere al sistemului, dar cred că gândurile lui sunt pentru ce ne așteaptă peste o lună de zi. Vreau să vă întreb, înainte de a discuta un pic despre meciul cu Austria de diseară, e o problemă, sunt de fapt două lucruri despre care s-a discutat în urma acestui meci cu Irlanda de Nord. Unu, problema Bancu. Este Bancu fundașul stânga pe care îl caută naționala după retragerea lui Raț? Dom'le, eu îl cunosc foarte bine. Știu, pe de asta vă și întreb. El la Craiova venea de la Liga 2, de la Slatina. Atunci era un copil, un tânăr de perspectivă, ca mulți alții de la Craiova. Ce juca el când a venit de la Slatina, domnul Săndoi? Ce juca el? Mijlocaș lateral juca. Mijlocaș lateral stânga. Chiar a mai încercat câteodată cu el în dreapta, dar nu prea era obișnuit acolo ca să intre pe piciorul stâng. Okay. Da, la fel ca și acum. Avea un travaliu fantastic. Poate inițial nu era un jucător care să iasă în evidență prin cine știe ce execuții, dar un jucător cât se poate de util pentru echipă, un jucător pe care fiecare antrenor și-l dorește. Acum, știți că s-a discutat foarte mult pe tema asta, dacă este funda stânga sau dacă nu este funda stânga. E clar că calitățile lui ofensive sunt peste calitățile defensive pe care le are. Ăsta cred că e un lucru clar pentru toată lumea. Acum, e important de studiat și adversarul pe care îl întâlnești și ce jucător îți poziționează adversarul în zona respectivă. Sunt mai multe aspecte care trebuie luate în calcul. Dar trebuie să recunoaștem, Nicușor este un fotbalist de calitate. Poate a și avut puțin ghinion pentru că trebuia să realizeze un transfer prin străinătate, din câte știu eu, nu știu din ce motive nu s-a mai realizat acel transfer. Și poate și el a avut așa o perioadă în care a stagnat puțin. Dar sunt convins că este un băiat deosebit, un băiat muncitor. Ați văzut ce repede a revenit după acea fractură de tibie și de peroneu. A revenit într-un timp record, parcă nu i s-ar fi întâmplat nimic niciodată. Și sunt convins că până la urmă va prinde un contract în străinătate, să știi. Presiunea pe Ianis Hagi nu se degajă, ca să spunem așa. Adică continuă să rămână, poate chiar uneori să se și acumuleze, cum a fost după meciul ăsta cu Irlanda de Nord. Ianis ajunge, mai are puțin și face 22 de ani. Și lumea în continuare își pune multe, multe speranțe în el. Și se întâmplă un meci cum a fost ăsta cu Irlanda de Nord, în care poate că nu a fost în apele lui, poate că nu i-a ieșit tot ce și-a dorit. Cum vedeți situația lui În tot angrenajul echipei, adică nu situația Ianis scoasă din echipa națională și discutăm despre Ianis. Pentru că presiunea asta asupra lui probabil că se răsfrânge și asupra jocului echipei naționale când el nu e cu mintea limpede. Da. Acum, Costin, exact cum spuneai puțin mai înainte, are 22 de ani. Pentru noi, pentru români, este în continuare un jucător foarte tânăr. Acum nu trebuie să omitem evoluțiile bune pe care el le-a avut în tricoul echipei naționale mari, nu numai ale echipei naționale de tinere.
pentru că a avut meciuri în care efectiv ne-a încântat și meciuri în care chiar a întors rezultatul. Sau a fost unul dintre factorii importanți atunci când noi am reușit să întoarcem rezultat. Nu mai e cazul să... Adică nu mai vreau să intru în amănunte. Din punctul ăsta de vedere, e adevărat, n-a fost ziua lui Fastă la acest joc. Probabil și datorită faptului că a fost o aglomerație fantastică acolo în preajma careului de 16 metri și sistemul pe care l-a ales Irlanda de Nord, un sistem închis în care în foarte puține rânduri au încercat să joace fotbal, poate l-a dezavantajat puțin. E adevărat, ar fi fost mai inspirat dacă ar fi, pentru că are o calitate fantastică să lovească mingea la fel cu ambele picioare. Sunt puțini jucători în lume pe care eu îi știu în momentul de față. Și poate ar fi trebuit să iasă, dacă a văzut că nu-i iese jocul, să iasă puțin la rampă prin șuturile de la distanță, pentru că acolo are o calitate deosebită și trebuie să ne gândim golurile pe care le-a dat și prin campionat și pe la tineret și de prin corner și de prin lovituri libere. Dar e adevărat, n-a fost ziua lui. Asta nu înseamnă că Iannis nu este un jucător de mare valoare, îți spun sincer. Și mă bucur pentru el că s-a acomodat la Rangers. Mă bucur că are o atmosferă bună. Eu chiar am mai declarat, să știi, poate a fost și un avantaj lucrând cu Gerard. Nu știu dacă la tine în emisiune, mi-aduc aminte că atunci când Gerard era jucător în activitate, da. Mi-aduc aminte că tot vedeam la televizor, dar nu-l văzusem niciodată pe viu. Da. Mie îmi place atunci când sunt liber, mă urc în avion, mă mai duc pe la cât un meci prin Europa și m-am dus odată și l-am văzut pe Gerard pe cup. Și atunci, îți spun sincer, am rămas îndrăgostit de demarcările pe care le făcea. Niște demarcări incredibile și într-o viteză fantastică. Tot ce făcea, numai în sprint, dar și simțea momentul, avea un timing fantastic. Și de asta cred că i-a transmis acest lucru și lui Iannis, pentru că ai văzut și în Europa League, la evoluțiile pe care le-a avut Iannis, parcă a început să speculeze mult mai bine spațiile libere. A avut de la cine învăța, din punctul meu de vedere. Dar uite, ei, din păcate pentru noi, la meciul ăsta n-a prea avut spații libere în care să se desfășoare Hagi. Iannis. Poate că la meciul cu Austria, poate că va fi altceva. Sigur vor fi mai multe spații decât la acest. Dar, pe de altă parte, în începutul ăsta de campionat, odată ce s-a oficializat transferul lui la Rangers, odată ce a devenit clar că e jucătorul lui Rangers, începând de acum încolo, jocul lui a fost sub jocul din sezonul trecut, până acum, începutul ăsta de campionat. A dat un gol, într-adevăr, în ultima etapă, însă un gol din fața porții, adică nu e o execuție. Și presa scrie că evoluțiile lui n-au fost grozave. Ba chiar presa română, prin faptul că nu l-a lăudat, cum se întâmpla de fiecare dată, arată că evoluțiile lui n-au fost la nivelul evoluțiilor din sezonul trecut. Adică pare că el e într-o ușoară scădere de formă în momentul ăsta, pe începutul ăsta de sezon, mă refer. Așa este. Aici, Costin, eu știu, cred că trebuie să avem mai multe elemente în calcul. Este în continuare un jucător tânăr, fără o experiență deosebită. Un jucător cu calități deosebite. Aici, poate că și după perioada asta în care a fost o pauză destul de mare, poate un jucător cu experiență poate și intră mult mai repede în ritm după atâtea luni de inactivitate. Deci aici cred că ar fi mai multe aspecte care trebuie analizate. Iar la fel, poate că și în momentul de față, poate nu mai e un jucător nou pentru Rangers. Deja au început să-l citească și adversarii. Încep să-l blocheze. Acum va depinde și de antrenor și de el în continuare să găsească el alte soluții ca să iasă în prim plan. Da. Deci sunt mai multe aspecte care pot fi discutate aici. Dar, în primul rând, ți-am zis, el nu e un jucător la 27-28 de ani care să știe să... Adică, într-un fel, gestioneze anumite situații atunci când ai o experiență deosebită și, într-un fel, le gestionezi pentru că el, chiar dacă are o perioadă mare de când este la Rangers, de când joacă, nu este o perioadă așa de mare. Da.
Și ți-am spus, e posibil și adversarii l-au studiat, încearcă să-l blocheze. Acum e jocul ăla în care el trebuie să simtă cum să facă diferența în continuare, ceilalți cum să-l blocheze, cum să-i anihileze calitățile. Deja a devenit un jucător important pentru Rangers. Adică a început să fie mult mai mult băgat în seamă ca înainte, ca atunci când se transferați. Vreau să vă întreb cum vedeți meciul din seara asta în condițiile în care Rădoi se gândea și îngrijora de ritmul de joc al Austriei. O echipă cu un ritm de joc, un joc care caută fotbalul, nu încearcă să-l distrugă. Cum poate juca această România aflată la începutul experienței cu selecționerul Rădoi pentru a scoate un rezultat în seara asta la Klagenfurt? Cum poți juca împotriva unei echipe cu un ritm bun de joc, cu o rezistență fizică, dovadă că Norvegia n-a făcut față în meciul trecut? Cum se poate juca? Sau ce ar trebui jucat? Cum ar trebui jucat? Da. Acum, să spun ceva. Nu sunt niciodată două partide la fel. Din punctul ăsta de vedere, eu cred că noi așa calitate tehnică la jucătorii, indiferent ce jucător vom alinia, noi avem o calitate tehnică și la capitolul ăsta, să știi, suntem imprevizibili în joc. Iar la fel putem să avem o posesie pe care trebuie să recunoaștem, am exersat-o și în ultima partidă. E adevărat, întâlnim o echipă cu jucători, s-a repetat de atâtea ori, cu jucători care joacă în Bundesliga, ritmul de joc acolo e peste ritmul de joc din campionatul nostru sau din campionatele în care noi avem jucători și ei joacă pe acolo. Deci din punctul ăsta de vedere au un avantaj, e clar că au un avantaj. Ți-am zis, cred că va trebui să gestionăm bine întreaga durata a partidei, pentru că e foarte important pentru noi să avem mingea, să fim în posesia mingii. Suntem jucători, uită-te, chiar și pe linia de fund, vorbeam puțin mai devreme de Bancu, că este un mijlocaș, mă rog, da. Joacă fundaș până la urmă, da. Are o calitate... Și Hanca e până la urmă mijlocaș și joacă fundaș dreapta. Da, înțeles, da. Și la fundașii centrali stăm bine din punct de vedere al calității tehnice. La linia de mijloc să nu mai vorbesc, iar la fel. Nu știu exact cine va juca, dar indiferent cine joacă, că este un Cicâldău, că este un, nu știu, Stanciu, Maxim, Deac, Nistor, cine poate să mai intre pe acolo. Deci sunt jucători cu calitate atunci când dau mingea la picior, pot să țină de minge. Cred că va fi important și acest aspect în jocul de astăzi. Și nu cred că ne vom vinde foarte repede, să știi, din punct de vedere al posesiei. Da. Ia să vedem ce spun repede oamenii pe Facebook. Bogdan Onete zice, echipa națională s-a mișcat bine, am avut posesie, ocazii de gol, atitudine și ambiție. Eu spun că toți care critică Naționala României o fac din răutate și nu judecă realitatea. Cea mai bună analiză a făcut-o și Mudică, pentru că omul este antrenor valoros, nu ca ceilalți care vor să fim, să pierdem din prima. În 2 ani de când îl lasă pe Rădoi, în 2 ani dacă îl lasă pe Rădoi, va fi o națională cu rezultate bune, cu o calificare după 30 de ani la mondiale. Victor Rus spune, văd fotbal de 40 de ani și nu credeam că în echipa națională pot fi aduși jucători în plus să-și joace la recomandarea lui Șumudică sau pentru că ești pruncul lui Hagi. Mă rog, Victor Rus e foarte dur. Nulități absolute, Maxim, Toșca și Hagi. Din cauza lui Stanciu a trebuit să joace pe un post diferit de ce joacă el. Să ia pe Coman, pe Man și restul să-i ducă, mă rog, la Becali. Lui Bancu îi trebuie un jucător rapid pe partea lui, cum ar fi Mihăile, zice comisarul Rex. Dacă e așa bun, de ce a fost printre cei mai slabi de pe teren? O spune statistica, îi răspunde Dorin Alb lui Bancu, omului care lăuda pe Bancu, nu cred că era Bancu cel care se lăuda singur. Batem cu 1-0, chiar dacă suntem trompete, nu avem echipă, dar o să batem din bulan, zice Adrian Chiriac. Mă rog, 5-0 pentru Austria în prima repriză, spune cineva. Nu cred că se va întâmpla asta. Ne trebuie fundaș, cum a fost Contra și Petrescu pe flancuri, spune comisarul Rex. Nu prea sunt scuze, domnule Sândoi. Da, a greșit Nistor. Da. De unde-i luăm? Exact, de unde-i luăm? Unde să-i luăm, da, îl vrem pe Contra sau pe Dan Petrescu. E adevărat. Îl aducem pe Camora, domnule Sândoi.
îl luăm pe Camora. Cum vedeți problema Camora? Că deja e o problemă. Fanii, unii fani s-au dus la cantonament și au protestat în privința, împotriva aducerii lui Camora la Națională. Acum nu știu dacă... E adevărat, parcă a trecut timpul și peste Camora. Are și el o vârstă și parcă tot sperăm să-l naturalizăm de ani de zile. Că povestea asta nu e de ieri, de azi. Da. Da, parcă ar fi fost interesant dacă l-am fi naturalizat mai devreme. Acum depinde. E inspirația lui Mirel. El este un jucător care are o experiență de cupe europene. Este foarte disciplinat, are și calitate. Deci este un jucător foarte, foarte bun. Acum depinde și Mirel ce vrea să construiască în continuare. Depinde. Oricum, gestul lui Camora, să știți că este un gest frumos. Ar trebui să ne bucurăm, să ne mândrim că un jucător, indiferent de unde vine el, își dorește să joace pentru echipa națională a României. Da. Aici trebuie apreciat pentru inițiativa pe care a avut-o și nu e o inițiativă de ieri de azi. V-am zis, e o inițiativă pe care eu o știu de ani de zile. Păcat că s-a materializat cam târziu. Nihil Sinedeo spune, batem cu 2-0, marchează și Ianis. Marica s-a opărit degeaba. Alibec a răspuns exact ce trebuie, nu a jignit pe nimeni, era iritat după meci. Tătărușanu la fel a răspuns ce trebuia, chiar trebuie să fim mai optimiști, critici când e cazul, dar critica să fie pe joc, pe lucruri importante, nu pe ce zice unul sau altul. Vi s-a părut totuși o atitudine a jucătorilor așa ca de arici strâns după meciul ăsta? Au fost câțiva care... În timp cele doi era diplomat și un tip care a vorbit deschis totuși, în ciuda diplomației, a spus, domnule, chiar a și glumit pe seama fazei respective, n-am respectat distanța socială la faza respectivă. Mai mulți jucători au fost totuși nervoși în dialogul cu presa sau cu analiștii TV, dialogul indirect cu analiștii TV. Da, acum... Cred că era și doza asta de frustrare pe care au avut-o jucătorii. Pentru că ți-am zis, 90 de minute să fii în terenul adversarului, să n-aibă efectiv nicio ocazie și să te trezești egalat, e normal că îți dă o anumită stare de iritare și de nemulțumire. Acum, nu știu exact ce se întâmplă după meciul echipei naționale. La o echipă de club e altceva. De exemplu, îți spun, eu încerc după meciuri, încerc să evit să intru în vestiar, pentru că nu vreau să transmit starea mea. Câteodată ești nemulțumit, ești supărat și trebuie să lași lucrurile să se limpezească, nu? Ca să le vezi și tu mai realist. Toată lumea e supărată după un rezultat din ăsta nefast. Cred că jucătorii și-au exprimat nemulțumirea în ceea ce privește rezultatul până la urmă. Nu cred că a fost un afront pe care ei l-au adus interlocutorilor sau celor care au avut o părere vis-a-vis de evoluția echipei sau vis-a-vis de evoluția individuală a unui jucător. Și când intrați în vestiar? După meci? După meci, nu, de obicei nu intru, poate a doua zi stau. Deci deloc nu intrați în vestiar? Câteodată, mai ales pe un rezultat negativ, toată lumea e nervoasă. Îți dai seama că și eu sunt nervos, și colaboratorii mei sunt nervoși, și jucătorii sunt nervoși. Ce rost are să mai amplifici o anumită stare de nervozitate? Nu. Așa cred, așa am procedat în marea majoritate a timpului. E un rezultat pozitiv. Bineînțeles că atunci pot să trec în cabină, să-i felicit pe jucători, dar în rest încerc să evit. Cum a fost acum cu Dinamo, după 1-0? Acum oricum nu aveam cum Nu aveați voie să intrați la vestiar, dar unde i-ați felicitat? În autocar, unde i-ați felicitat? Dar am fost izolat. Eu și acum sunt în izolare. Eu am vorbit cu băieții pe video, WhatsApp, am stat de vorbă și înainte de meci, și ședința dinainte de joc. Da. Cum e să comunici așa prin tehnologie cu jucătorii și să nu le simți pulsul față în față?
Ei, nu, ne ajută totuși, trebuie să recunoaștem, ne ajută foarte mult tehnologia, pentru că dacă se întâmpla asta acum 20 de ani sau acum 30 de ani când jucam eu, chiar era foarte, foarte greu să poți să transmiți. Dar în momentul de față trebuie să recunoaștem, tehnologia te ajută în chestiile astea care, trebuie să recunoaștem, sunt destul de delicate. Nu e așa floare la ureche, pentru că e foarte important cum reușesc să capacitezi jucătorii înainte de meci, ce mesaj le transmiți, ce mesaj transmite mai departe staff-ul tehnic sau colaboratorii tăi, și acesta este un aspect foarte, foarte important. Dar, v-am zis, în ziua de azi nu putem să ne plângem. Avem atâtea metode în care putem să intrăm în contact. Cum a fost experiența asta? Experiența testării pozitive? Tune, a fost chiar ciudată puțin, pentru că vă spun sincer, am 12 zile sau 13 zile, eu nu am avut, n-am avut simptome. Deloc, deloc? Nu, absolut deloc. Poate să zic cu vreo 2-3 zile înainte de a ieși pozitiv, fiind, eu știu, câteva persoane care îmi spuseseră de pe lângă echipă că îi încearcă așa o răceală, parcă să zică și pe mine, simțeam ca un debut de răceală, da, nu da, o răceală propriu-zisă sau o gripă, ceva. Dar după aceea n-am mai avut nicio problemă. Doamne ajută, sper să n-am nici în continuare, nici nu doresc nimănui să aibă probleme. Dar din punctul ăsta de vedere, nu, chiar absolut nimic nu am avut. Și acum cum e situația? Bună, mi-am făcut în cursul zilei de ieri un test. Oricum o să ies din izolare, pentru că se împlinesc cele 2 săptămâni, mâine, da, deja o să particip la antrenamente. Acum vă dați seama că și eu am fost puțin îngrijorat. La început am mai cerut părerea mai multor medici care sunt la curent sau cât pot să fie la curent, pentru că, vedeți, e un mapamond întreg care nu știe prea multe amănunte sau care încearcă să facă pași mari în a depista acest virus sau modul în care el poate fi anihilat. Și, mă rog, mi-au spus că nu trebuie să-mi fac probleme dacă nu am avut absolut nimic până acum. Nu se pot agrava lucrurile în continuare, Doamne ferește. Dar, vă spun sincer, chiar mă gândeam după ce o să ies, și v-am zis, așa, mâine deja, da, o să ies din starea asta, chiar mă gândeam să văd dacă voi avea anticorp, pentru că aș vrea să mă duc să tonez sânge. Chiar o să vorbesc și cu jucătorii care au fost infectați, să vedem dacă avem anticorpi în continuare și pentru plasmă, pentru un ajutor pe care putem să-l dăm la ceilalți care au avut probleme grave. Spuneți că sunt și astfel de persoane. Mă uitam peste program, următoarele două etape după întoarcerea campionatului aveți cu Clinceni și cu Hermannstadt și după aia CFR, da, și după aia CFR Cluj. Cum vedeți perioada asta imediat următoare, următoarele săptămâni în viața echipei dumneavoastră? Bine, acum să știți, încercăm să luăm ca etalon meciul cu Dinamo. Da. Și la Iași, să știți, am făcut o partidă de vreo 60 de minute, 65 de minute, cred că am fost în jumătatea adversarului, poate chiar în 20 de metri, 25 de metri acolo, și am avut și ocazii. În rest, cum să vă spun, suntem conștienți că ne-au plecat niște jucători față de sezonul trecut, 5 jucători, jumătate de echipă dintre cei care au jucat titulari pe final de sezon. În rest, noi am adus niște jucători acum, sunt niște jucători tineri, pentru că dacă vă uitați așa și pe 11-le pe care l-am aliniat la meciul cu Dinamo, cu câteva excepții, cu câțiva jucători care, câteva, da, cred că e vorba despre Florea, Cornel Dinu,
Dinu Moldovan, portarul, în rest să știți, suntem acolo până în 25 de ani. Unii dintre ei au chiar 20-21. Eu știu, mă gândesc aici la Ioniță, la Căpușă, la Dulca, poate chiar la Iacob, la Iameogo, chiar la Diaz, și el are 23 de ani. Deci avem o echipă destul de tânără, așa, fără o experiență deosebită. Și vă dați seama că nu avem nicio omogenitate foarte mare. Pentru că dacă vă uitați în primul 11, acum au fost câțiva jucători noi care erau veniți de 2-3 zile. Deci din punctul ăsta de vedere am încercat și în perioada asta să lucrăm și la omogenitate. Nu vom avea o perioadă ușoară, să știți, și meciurile cu Pincenți și cel cu Hermannstadt de acasă. Va trebui să încercăm să aducem puncte. E foarte important. Asta încercam să le spun jucătorilor, pentru că vedeți, poate acum am văzut că la mai multe echipe e perioada asta cu schimbări, cu experimente, cu experiențe, adică echipele parcă nu prea și-au format loturile. Nu, din punctul meu de vedere este o greșeală, pentru că punctele de acum, de la începutul campionatului, au aceeași valoare ca cele de la finalul sezonului regulat sau regulat. Nu e diferență între ele. Și ați văzut cât de mult contează câteodată o jumătate de punct. La rotunjire, acolo, ați văzut ce e important. E un punct. Deci, din punctul ăsta de vedere, vom încerca să, și în această perioadă, chiar în condițiile date, să acumulăm puncte. Acum rămâne de văzut câte vom reuși să acumulăm. Oricum, ne mai trebuie, să știți, din punctul ăsta de vedere, ne mai trebuie câțiva jucători cu experiență, pentru că, v-am spus, avem totuși o echipă destul de tânără. Nici nu știu, n-am făcut așa statistic. Dar chiar o să încerc să fac zilele următoare, să vedem din punct de vedere statistic cam pe unde ne situăm. Domnule Săndoi, vă mulțumesc mult de tot pentru intervenția din această dimineață. Vă doresc multă baftă și multă sănătate. Și să ne vedem cu bine în studio. Odată vă așteptăm în studio să discutăm despre cariera dumneavoastră de fotbalist, cariera dumneavoastră de antrenor. Vă așteptăm aici la noi în studio. Vă mulțumesc și vouă că ne-ați urmărit în această dimineață. Ne vedem mâine la 91 minut aici la GSP Live. Nu uitați însă în această seară ediții speciale GSP Live, înainte, în pauza și la finalul meciului Austria-România, care începe la ora 21:45 de minute. Nu uitați de asemenea peste zi www.csp.ro pentru cele mai importante știri din sportul românesc, din sportul mondial. O zi bună! Toate bune!